Pandemia de coronavirus a dat multe bătăi de cap multor vedete de la noi din țară și se pare că nici Dan Bittman nu face excepție de la regulă. Lipsa concertelor și cenzura l-au făcut pe artistul trupei Holograph să pună banii la saltea și să se gândească de două ori înainte de a face o alegere. Conform Click, artistul a fost văzut la volanul unei mașini mult mai ieftine față de cea pe care o conducea în trecut, un bolid de circa 100.000 de euro. În urmă cu 2 ani, artistul Dan Bittman nu ducea lipsă de nimic și se bucura de fiecare dată de numeroase concerte și spectacole în cadrul cărora era invitat alături de trupa sa, iar prețul pentru un concert se învârtea în jurul sumei de 10.000 de euro de fiecare dată. Acum, lucrurile stau cu totul diferite, numărul concertelor s-a redus în mod considerabil. În prezent, Dan Bittman conduce o mașină care valorează în jur de 3.000 de euro, spre deosebire de acum câțiva ani, atunci când artistul era văzut doar la volanul unui bolid de lux marca Mercedes Glam care valorează 100.000 de euro. În urmă cu câteva zile, Dan Bittman a fost surprins la benzinărie alimentându-și noua mașină și, cu toate că a fost încă de la început împotriva măștilor de protecție, acum artistul poartă una. Se pare că ideile pe care le-a emis în timpul pandemiei legate de inutilitatea măștii de protecție a dus la o cenzură în ceea ce privește piesele sale pe anumite posturi, așa cum a declarat în cadrul podcastului lui Mihai Morar. Holograph nu mai e difuzat pe anumite posturi, din cauza poziției pe care am avut-o în timpul pandemiei. Mi s-a și confirmat. Mi-au zis că e mai bine să stăm cu minții o perioadă, probabil, foarte lungă. Nu suntem bineveniți pe anumite posturi de radio și TV, a spus Dan Bittman la emisiunea lui Mihai Morar.